Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog, ca să zicem așa. Mai mult un videoclip așa de prezentare. Vă prezint ATV-ul. Nu știu cât de bine se vede poziția camerei, pentru că am ieșit data trecută la Cheia, am o ieșire deja cu el și s-a filmat prost, așa că nu am avut ce să vă arăt de acolo. Am ieșit puțin pe câmp aici în zonă. ATV-ul în cauză este un Can-Am Outlander Max DPS de 1000R. Da? Și am ieșit puțin cu el la Nămol să vă arăt puțin așa, să vi-l prezint, dar să găsim un loc mai ok, că e aici un noroi, da? Cred că ne facem ca porci. Da, și cum vă spuneam, am ieșit la Cheia, am fost la cabana Ciuca și foarte frumos, am prins zăpadă. A fost oarecum zăpada mare și noi nu ne așteptam să fie atât de mare zăpada. Deci mai sus de cabana Ciuca și n-am putut să urcăm. Erau doi băieți cu... Au fost doi băieți cu două coaduri, un Raptor și ceva bașan, nu știu exact. Și nu aveam prea multe opțiuni. Așa că am ajuns până la cabana, am mâncat ceva, am băut un ceai cald și după ne-am întors. Am postat pe Instagram acolo, dacă nu mă urmăriți, ați face bine să dați acolo un follow, pentru că acolo postez mai des, sau pe TikTok. Este aceeași lucru. Și acum am ieșit, după cum vă spuneam, așa, plimbare lejeră. Nimic ieșit din comun. Ne-am oprit puțin, să vă prezint puțin ATV-ul. Nu știu cât de bine m-auziți, pentru că nu am montat microfonul. Este pus pe cască și este cam fix. Deci să începem. Acesta este Can-Am 1000R Outlander Max DPS. Da? El normal, haide să vă spun că vine fără anumite accesorii. Vine fără troliu, care l-am pus eu adițional. I-am pus și niște distanțiere. Vine fără handguardurile astea. Foarte utile. Vine fără acest bulbar pe spate. Și evident că vine și fără amortizoarele acelea Fox pe gaz. Sunt niște amortizoare pe ulei clasice, dar se simte foarte bine, mie îmi place. Este ok și evident că vine și fără jante cu bedlock. Accesoriile pe care eu i-l-am pus îl diferențiază un pic față de un DPS normal. Și am pus cele mai utile accesorii pe care eu le consider că ar trebui să le aibă oricine în off-road. Da? Deci troliu foarte important. Avem scut pe sub tot ATV-ul. Da? Are protecție și la prag aici. Bun. Bulbarul ăsta pe spate, care este genial. Uitați cât de bine arată cu el. Da. Handguardurile, care sunt foarte utile, după cum v-am zis. Super utile. Pentru că nu-ți mai îngheață mâinile chiar așa de tare. Vântul bate din față și cam neplăcut. Puteți să dați și scaunul ăsta jos. Este un 1000R, după cum v-am zis. Are un spațiu de repozitare aici în spate. Foarte accesibil. Da.
ce să vă mai spun despre el este că e un ATV super, dar nu-l recomand începătorilor. Haideți să vă arăt puțin și comenzile. Da? Deci aici avem 2x4 în spate, da? 4x4 sus. Apare și pe bord aici, în stânga. Da, este bordul cu afișaj mic, nu este ca la XTP. Ok, de aici avem modurile. Work mode, work off, adică comfort și sport mode. Ok, aici avem butonul de kick-off. Ok, în dreapta îi punem contactul și apăsăm cu frâna pusă pe verde și pornește. Evident că este un pic diferită transmisia față de CF Moto, pentru că nu trebuie să mai calci nicio frână, nimic, pentru a băga în viteză. Și evident că este pe partea dreaptă. Altceva cu ce se diferențează sunt farurile, pentru că sunt niște faruri cu LED. Super, arată super. Este modelul 2023. Am apucat deja să fac o ieșire cu el, după cum am zis, la Cheia. Se comportă super bine ATV-ul, dar nu am făcut ceva extrem cu el. Mai mult o plimbare, am dat puțin de zăpadă și rest nu l-am folosit prea tare, pentru că nu mi-a permis timpul și nici vremea nu-mi permite. Dar odată ce va ninge mult mai tare la munte, cu siguranță vom fi acolo. Iar acum nu vă mai rețin cu alte detalii. Ah, am uitat să vă spun că are și priză de 12V. Da? După cum vă spuneam, nu vă mai rețin. Mergem puțin, acum mergem să-l spălăm. Și după să-l alimentăm. Și cam acesta va fi vlogul. Vă las și cu niște cadre cu el. Hai cu verdele, să prindem verde. Adevărată bestie. Și eu care credeam că 450-ul meu care l-am avut trăgea bine. Apropo, 450 este bine, este pe mâini bune. L-am vândut unui băiat super ok, care o să aibă grijă de el cu siguranță. Asta sper. Pentru că a fost primul meu ATV de off-road, ca să zic așa, pentru că celelalte n-am putut să fac prea multe cu ele. Am avut și un Linghai, am avut și ceva chinezării, dar cu toții trebuie să începem de undeva și asta e cel mai important. Avem mașină în spate? N-avem. Mai avem puțin și argint la spălătorie, vă las cu cadre de acolo. Cum îl spălăm, îl facem ca nou.
Dragilor, cam asta este clipul. Nu mai am adus să-l alimentez, că nu o să ies prea curând. Este noroiul ăsta, vremea nu-mi permite. Poate va ninge și pe la munte cum trebuie și o să fac o ieșire. Vorbesc cu băieții. Dar până data viitoare, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Pace.